Psalmul 103, un psalm al lui David, versificat de fratele Traian Dorz și așezat pe melodia imnului Fii binecuvântat, Iisuse. Binecuvântă al meu suflet pe Domnul pururii pe pământ. Lăuntrul meu binecuvânte în veci numele Lui cel Sfânt. Binecuvântă al meu suflet pe Domnul laude să-i spui. Și nu uita în veci niciuna din binefacerile Lui. El toată fără de legea ți-iartă, El orice boli îți vindecă. El izbăvește de la moarte și din mormânt viața ta. Cu bunătate și îndurare de El tu ești încununat. De bunătăți la bătrânețe, de El tu fii vei săturat. El te va face ca pe un vultur, înviorat și întinerit. Căci Domnul face judecată dreptate celui asuprit. El și-a arătat căile sale lui Moise, așa voita el. Și-a lui lucrări nemai văzute copiilor lui Israel. E Domnul milostiv de-a pururi, pe veșnicie e îndurat. A lui răbdare e îndelungă și-n bunătate e bogat. El nu fără încetare ceartă, nici ține-n viața lui mânii. El nu ne face după noastre păcate și ticăloșii, ci cât de sus e cerul față de acest pământ, așa mișel. Atât e mila lui de mare spre aceia ce se tem de el. Cât de departe răsăritul de-apus cu neclintite legi, așa de mult departă Domnul de noi, a noastre fără de legi. Precum se îndură un părinte de-ai lui copii în orice fel, așa în veci se îndură Domnul de aceea ce se tem de el. Căci știe El că suntem țărână, căci mâna-i sfântă ne-a făcut.
Și pururi el și-aduce aminte că noi nu suntem decât lut. O, omului zilele lui scurte, ca floarea ierbii sunt așa. Când treci un vânt, s-a dus și-o uită, chiar locul care o cuprindea. Dar pentru cât se tem de Domnul, el este în veci îndurător. Și bunătatea lui rămâne cu fiii și nepoților. Spre aceia care legământul cel sfânt al lui îl vor păzi și care-și vor aduce aminte de-a lui porunci spre a le împlini. În ceruri Domnul așezat-a, puternic tronul lui încins, și-a lui domnie peste toate, cu stăpânire s-a întins. O, binecuvântați pe Domnul, toți îngerii lui cei sfinți, cei care în veci sunteți puternici și a lui porunci le împliniți. O, binecuvântați pe Domnul, voi toate a lui cerești oștiri, voi robii lui ce-i faceți voia, păzind a lui orânduiri. O, binecuvântați pe Domnul, voi toate lucrurile Lui, în toate locurile unde este stăpânirea Domnului. O, binecuvântați pe Domnul, voi câte Domnul v-a creat, pe Domnul binecuvintează-l, tu suflet binecuvântat. Amin.